sure it's true when you say I love you. It's a sin to tell a lie. Millions of hearts have been broken just because these words were spoken. I love you, yes I do, I love you. If you break my heart, I'll die. So be sure it's true when you say I. Lăsați povara voastră prețioasă la pământ. Dacă pământul mai poate să îndure asemenea povară, iar eu am să deplâng căderea prea timpurie a casei Lancaster. Ascultă, iată umbra a unui rege sfânt, prințul sărmanei Anne, care a fost soția fiului tău ucis. În pământ cu mâna care a făcut aceste răni. În pământ cu inima care a avut inima să o facă. În pământ cu sângele care a vărsat acest sânge. De va avea copii, să moară înainte să se nască sau să iasă afară înainte de vreme. Diform, infirm, bizar, să-și îngrozească mama. Iar de va avea soție, moartea lui să o aduc în starea mizerabilă în care a fost adusă eu prin moartea ta și a soțului meu iubit. Frumoasă sfântă, îngerii n-ar trebui să fie atât de aspri. Demon scârbos, pleacă de lângă mine! Sau dacă asta e plăcerea ta, să-ți admiri fără de legile, privește-ți opera și bucură-te, măcelarule! Priviți, priviți, domnilor, rănile regelui Henry își deschid gurile și sângerează iar. Roșește, roșește, ucigașule, căci e prezența ta cea care face acest sânge să curgă iar din venele golite. Doamne, care ai făcut sângele acesta, răzbună, pământule, care bei sângele acesta, răzbună. Sunteți prea rea cu mine, Doamne. Nu cunoașteți legea milosteniei? De a recompensa răul cu bine, blestemele cu binecuvântare? Ticălosule, nu știi tu nicio lege. Nu există fiară care să ne facă măcar un strop de milă. Dar eu n-am niciun strop. Deci, nu s-o fiară. Minunat! Când diavolii, fără să vrea, spun adevărul. Mai minunat când îngerii fără să vrea să mâniază. Permiteți-mi, creație divină a naturii, ca de acestea așa zise fără de legi să mă achit, cu voia dumneavoastră. Permiteți monstruozitate a naturii pentru aceste binecunoscute fără de legi să vă blestem cu voia dumneavoastră. Da, ești mai frumoasă decât poate gura mea să rostească. Dă-i voie să mă apere, măcar câteva clipe. Ești mai hidos decât poate inima mea să gândească. N-ai putea să te aperi decât dacă te spărți. Da, printr-o astfel de faptă de disperare mi-aș recunoaște vina. Și disperând, ți-ai câștigat iertarea și atunci te-ai pedepsit pe drept pe tine însuți, care ai omorât fără de drept pe alții. Și dacă nu i-am omorât? Atunci nu sunt morți, dar sunt slugoiule. Și tu i-ai omorât. Nu ți-am ucis bărbatul. Oh, vai! Poate atunci e viu. Nu, este mort și a fost ucis de Edward. Minți! Te-a văzut regina Margaret când îți udai cuțitul în sângele lui, același cu care ai fi vrut să-i străpuni și pieptul, de nu te dădeau la o parte frații tăi. A provocat cu limba ei defăimătoare care îmi punea pe umeri vina lor. Te provocase mintea ta însângerată, ce nu visează altceva decât măcel. L-ai omorât sau nu pe acest rege?
Ăsta da. Pe ăsta! Atunci pe ăsta și pe Dumnezeu. Îți jur că vei fi pedepsit. Era atât de bun, de blând și virtuos. Mai bine atunci să stai în cer cu Domnul. Da. În cer. Acolo unde tu nu o să calci. Să-mi mulțumesc atunci că l-am trimis acolo, căci locul acesta nu era pentru el. Nici pentru tine altul decât iadul. Ba da, un altul încă, dacă ai vrea să știi. O groapă! Patul tău. Voi sta cu drag la căpătâiul patului în care te-or întinde. Așa să fie, Doamnă. Doar să ne întindem împreună. Mai bine ar fi. Tot asta zic și eu. Da. Blândă aia. Lăsând acest duel spiritual și revenind totuși la o dialectică mai simplă. Cel care a cauzat morțile timpurii ale acestor doi plantajene, Henry și Edward, nu are aceeași vină ca executantul? Tu ești și cauza și efectul blestemat. Nu. Frumusețea ta a cauzat efectul. Ea a fost de vină. Mântuindu-mi somnul, mă îndemna să ucid toată umanitatea, doar să pot sta un ceas la pieptul tău. Dacă aș crede asta, îți jur în clipa asta cu aceste unghii mi-ar smulge frumusețea de pe chip. Dacă o faci, nu pot să fiu de față. Cum e lumina soarelui pentru pământ, așa e pentru mine frumusețea ta. E ziua, viața mea. Noaptea să-ți întunece atunci ziua și moartea viața. De ce te blestem singură, iubita mea? Aș vrea să fie așa, să mă pot răzbuna. Nu e nefiresc să te răzbuni pe cel ce te iubește? E cât se poate de firesc să mă răzbun pe cel ce mi-a ucis bărbatul. Cel care te-a lipsit de soțul tău poate a făcut-o ca să găsești un soț mai bun. Nu există mai bun. Există unul care te iubește mai mult decât ar fi putut-o face el. Numește-l. Plantagenet. Exact. El însuși. Același nume, doar de un soi mai bun. Arată-mi-l. Privește-l. De ce mă scuipi? Păcat doar că noi venim de moarte. Nici când n-a fost venit dintr-un alt loc mai dulce. Nici când n-a curs venin pe un mai scârbos broscol. Dispar din fața mea. Îmi înșești ochii. Ai tăi, dulce prințesă, i-au infectat pe ei mei. Mi-aș fi fost basilisc să mor ucis de ei. Mai bine ar fi fost să mor pe loc decât așa, încetul cu încetul. Să fiu făcut să plâng. Eu, care niciodată n-am vărsat un strop din lacrimile mele. Nu când tatăl meu York și fratele meu Edward hohoteau ascultând urletul micuțului Grattan, sfâșia de sabia lui Margaret. Nici când chiar tatăl tău spunea povestea morții tatălui meu și de 8 ori se opri să plângă, încât toți cei care ascultau erau în lacrimi ca arbori în ploaie. Nu mi-am dat voie să irosesc un strop. Și ce toate nenorocirile n-au putut smulge ochilor mei, a putut frumusețea, orbindu-mă cu lacrimi.
N-am implorat în viața mea prieten sau dușman. Nu am deprins cuvintele alunecoase. Dar azi, când frumusețea ta e onorariul, inima mea altădată mândră îl revendică și mă obligă să vorbesc. Dacă nu poți ierta și ești într-adevăr atâta de răzbunătoare, poftim. Îți împrumut pumnalul meu, pe care dacă vrei ascunde-mi-l în piept și scoate afară sufletul ce te adoră. Uite, nu mă opun, ci umilit te rog să mă omori. Ce faci? Eziți? Eu l-am ucis pe Henry. Chiar dacă frumusețea ta m-a provocat, dar nu! Haide, lovește! Eu l-am ucis pe Edward, ce mai contează că de dragul tău! Ridică-l. Sau dacă nu, ridică-mă pe mine. Ridică-te, actorule. Chiar dacă îți doresc moartea, nu eu voi fi cea care o execută. Atunci spune-mi să mă ucid și o voi face. Ți-am spus deja. La mânie. Mai spune odată. Și odată cu cuvântul, mâna care pentru iubirea ta ți-a ucis iubirea, pentru iubirea ta îți va ucide o iubire mult mai prețioasă. Și tu vei fi complice pentru amândouă. Aș vrea să știu ce e în inima asta. E pus tot în cuvinte. Nu știu dacă sunt false. Și inima și ele. Atunci, n-am fost vreodată un om sincer. Hai de la mă la o parte. Spune-mi că sunt salvat. Asta vei ști tu singur. Dar pot să sper? Toți trăim cu speranță. Îngăduie atunci să porți acest tiner. Dacă îl primesc, nu înseamnă că îl ofer. Așa cum înconjoară degetul tău acest inel, tot astfel, pieptul tău îmi ține întrânsul biata inimă. Poartă-le pe amândouă, căci amândouă sunt ale tale. Și dacă mai pot cer și un singur lucru în plus, poate mai am o șansă de salvare. Ce anume? Să-mi spui doar cum rămas. E mai mult decât meriți, dar fiindcă mă înveți să te flatezi, imaginează-ți că ți-am spus deja. A fost vreodată o femeie purtată în felul ăsta? A fost vreodată o femeie cucerită așa? Va fi a mea. Dar nu voi ține mult. Cum? Eu, care i-am ucis bărbatul și în plus pe tatăl lui, să merg la ea în clipa urii extreme, când mă dedică morții, având lacrimi în ochi,
cu martorul însângerat în fața ei, cu Dumnezeu și conștiința împotrivă-mi, iar eu neavând nimic să-mi susțin partea, altceva ca simplul temon și disimularea, și totuși să o câștig. Atunci totul e nimic. Cum? L-a uitat deja pe prințul acela bun? Edward, soțul ei, pe care eu nu 3 luni de atunci am avut chef să-l ucid la Tewkesbury. Un om mai dulce și mai bun, asupra căruia natura și-a revărsat darurile ei, tânăr și înțelept, viteaz și spre deosebire de alții de sânge cu adevărat regal, cum nu se va găsi încă pe lume altul, și ea își înjosește ochii cu mine, care i-am curmat viața prințului ei bun și am făcut din ea o văduvă. Cu mine care nu sunt nici jumătate din ce a fost Edward. Cu mine care sunt un biet infirm. Ducatul meu pe toate clipele de îndoială. Poate mă confundam până acum cu altul. Pe viața mea. Să vezi că îi se pare, cum nu pot înțelege, că poate sunt și chiar puțin atrăgătoare. Păi să mă duc să-mi cumpăr o oglindă și să întrețin vreo 12 croitori, să studiez moda și cum să-ți iubești trupul. Cum nu va fi al meu de azi multă vreme, toată iubirea asta nu o să țină mult. Hai, soare, azi. Vreau să mă oglindesc. Vreau să-mi văd umbra. E tot ce mai iubesc.